Salutare lume! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube Pescuit și Natură cu Dumitru Borz. Eu o să fiu gazda voastră de astăzi. În partida anterioară, făcută mai înamonte, am spus că o să vin din nou pe râul Barcău. Sunt prezent aici, la datorie, cum se spune, foarte, foarte repede. O să pescuiesc cu două bologneze, una de 4, una de 5 metri. Cea de 4 metri, la fel ca și în partida anterioară, o să tatonez toată zona pe aici la Vermuș, să vedem, trebuie și distracție. Cu cea de 5 metri o să încerc astăzi cu ficat și peștișor. Trecem repede peste nadă, să vedem ce am pregătit aici și ne punem pe treabă să prindem ceva pește. Vă doresc vizionare plăcută. Repede să trecem, cum am spus, peste prezentare de nadă și momeală. Am aici viermi opăriți, viermușii pentru cârlig. O să pescuiesc și cu așa ceva pe cârlig. Ficat. Am adus iarăși câțiva peștișori. Aici am nadă de parmezan cașcaval cu aluneri tigrate cu TTX. Nu le mai desfac. Râmă roșie de gunoi, prezentă și ea. În primă fază nu o să nădesc, ca de obicei. O să încep să pescuiesc. Dacă nu vor fi prezentări, bineînțeles, o să dau puțină nadă și voi încerca să prind ceva pește, să simt, să fie acțiune, să simt ceva la băț. Vizionare plăcută încă o dată. Așadar, am început să pescuiesc. Acolo am lansat la ficat, deja am o prezentare. Ceva ciugulește din ficat. Îl lăsăm să vedem dacă reușește să da. Deci avem prima captură, nu bine am vrut să stăm de vorbă. Va trebui să folosesc, cred că, minciocul. Și e cam departe minciocul. Să risc, să nu risc. Nu știu cum este agățat. Este bine agățat. Super. Super clean. Super clean. Ce se poate mai frumos de atât, priviți. Peste 35 spre 40. Intră în obiectiv. Intră. Deci, nu bine am început partida și deja a apărut primul pește, super pește. Dacă vreți, chiar puteți să-i și dați un like. Eu îl dau. Cum spuneam în alte partide, pescuitul la clean cu ficat nu se face staționar. Aici prinzi o bucată, două maxim, pe urmă trebuie plecat. Acum o să mă duc mai sus puțin, nu o să iau trepiedul cu mine, nu o să iau nici hamul să filmez. Dacă o să prind ceva, o să vin să vă prezint. Eventual întorc camera încolo. Mă duc să văd ce tot sare acolo. S-ar putea să fie scobar, cine știe. Să vă spun cum stă treaba. Am fost mai sus, exact unde a atacat. Deci nu știu, este clean sau scobar. Am dat acolo, am stat 10 minute, a sărit mai sus, am mers acolo, a sărit mai jos. Deci trebuie să fii foarte, foarte bine camuflat și în liniște la clean. La cleanul mare vorbesc. Așa că voi mai încerca aici cu ficat, cu peștișor puțin și pe urmă o să trec la Vermuș pe lanseta asta, iar pe cealaltă. Deci nu neapărat trebuie să prind așa frumos. Eu vreau activitate și nu știu ce pește mare. Bun, să vedem. Da, nu mai s-a oprit toată mișcarea.
Mă refer la atacurile care erau. Nu mai sunt prezentări, nici ciupituri, nimic la ficat. O să nădesc cu niște vermuși din ăștia opăriți pentru o lansetă aici și poate îi aduc în zonă și pe cleni. Cu siguranță vor veni la mâncare și voi încerca să... Am mai prins o clean la vermuș, așa că... Bun, încercăm toate variantele. O să pun și un peștișor. Acolo, dacă nu va mai fi activitate la ficat, alternăm peștișor ficat, acel băț, acea lansetă va fi strict pentru ficat și peștișor. Și aici o să mă distrez să încerc să prind ceva. Pentru că eu fără activitate, știți, nu pot să stau să aștept eu să vină clenii. Nu, vreau activitate. Bun, trecem la treabă. Țineți aproape până la final. Fraților, stăm prost. De la acel clean prins, am nădit aici cu nadă de parmezan și cașcaval, cu viermuș, am amestecat cu pământ să stea frumos, să nu ducă curentul. Nici o ciupitură. Deci aici, nu știu, în partida anterioară, ați văzut bine acolo în amonte, acolo am prins toate speciile. Aici, nicio albitură, nimic. Dar mai așteptăm, doar că a început un vânt bun, zdravăn, dar o să mai încercăm și cu ficat, și cu peștișor, și cu de toate. Să vedem, poate, dar am nădit deja de o jumătate de oră și nici măcar o albitură, ceva. Apa este mai mică decât acolo sus, dar pescuitul este o necunoscută și o necunoscută va rămâne, așa că de aceea este frumos. Mai încercăm să vedem, dar, cum am spus, nici măcar o ciupitură de albitură sau ceva. Vântul ăsta nu lipsea, dar cu natura nu te pui. Acum am spus că nu este mișcare. Prima ciupitură și primul pește. Ia uitați ce am făcut cu nada. Am adus obleți în zonă. Dar e bun. O să fie distracție, poate. După obleți s-ar putea să vină și altceva. Ciupitură și obleții. Dați frumos obleții. Uitați. Haideți că vă arăt unul și gata. Bun. S-a și eliberat. Deci pe lângă pescuitul la ceva mai frumos, este frumos acțiune. Asta știți voi că asta vreau eu, acțiune. Acțiune. Nu contează nici specia, nici mărimea. Prea frumos pleci. Prea frumos pleci. Mă zăpăcesc obleții ăștia. Deci am prins, nu mai țin minte cât. Am reținut aici vreo 4-5 bucăți. Chiar să avem de o prezentare la final.
Am prins curaj cu acel clean. Curaj. Deci, cum am tot spus și repet, nu am eu pretenții la cine știe ce capturi. Dar totuși așa măcar vreo 2-3 exemplare cum este acela. Sau și mai mărunți. Dar să fie o babușcă, un clean. Nu doar obleți. Și asta este tot acțiune, cum spun eu. Acțiune, activitate. Pescuitul cel mai preferat. Hai să mai luăm unul, măcar să avem așa de o prezentare, de o filmare. Să nu punem tot povești pe filmare, să punem și puțină acțiune. Hai, mă, să mai facem de o filmare un pic de acțiune, cum am spus. Să nu umplem filmarea cu povești, ci cu pești. Acum pleacă băiatul. Ia uitați, beldița. A apărut și beldița. Deci, până la urmă, iarăși, vor fi toate speciile. Mai urmează porcușor de piatră, dar am spus că este foarte rar. Clean am prins, obleț am prins. Lipsește babușca, pardon. Babușca lipsește. Poate o să vină și babușca și atunci o să fie ca și data trecută. Toate speciile prinse, mai puțin biban, mai puțin scobar. Vedem ce o fi, mai este din partidă încă. Încet, încet o să pun capăt partidei de pescuit de astăzi. Îmi vine să zâmbesc. Da, am pentru ce zâmbi, pentru că am prins acel clean frumos. Dar mi-am pus mari speranțe când am văzut că la prima lansare a și atacat și am și reușit să-l aduc la cameră. Din păcate, nu seamănă o zi cu cealaltă. Ați văzut, doar obleți și ceva beldiță am prins aici. În partida anterioară, acolo încă am prins foarte mulți clenișori. Aici nici unul. Deci numai oblete și beldiță din aia. Așa că, uitați, vă prezint și peștele de onoare. O să vă arăt câțiva obleți care am păstrat, o să le dau drumul. Și, cum am spus, până când strâng jucăriile de aici, mai stăm cu ficățelul. Este ora 13:30. Deci, una peste alta, a fost o partidă frumoasă la oblete, pot să spun așa. A fost frumos, a fost activitate. Bun, s-a terminat și partida de astăzi. Am reținut aici vreo 10-12 obleți, așa, totuși pentru un tablou final. Am prins o grămadă pe care i-am eliberat. Da, am pus mari speranțe, cum am spus, cu acel clean. Mă bucur că l-am prins și pe acela. Mai am încă la apă
bolonieza cu ficat, cum am spus, până strâng jucăriile. Poate, dacă mai intervine ceva, o să pun pe filmare și o să vedeți. Dacă nu, deci asta a fost. Așadar, până data viitoare, pentru pescari fire întinse, pentru toată lumea, multă sănătate, numai bine!